Câmpinenii pasionați de tenis de masă sunt invitați să se relaxeze jucând în acest weekend în cadrul unui concurs aflat la prima ediție, Cupa Municipiului Câmpina. Nu contează vârsta, nu contează nici experiența. Evenimentul începe la ora 10, sâmbătă 10 decembrie, la Școala Centrală. Se va desfășura pe mai multe categorii: gimnaziu, fete și băieți, liceu, fete și băieți, adulți și veterani. Vor fi premii în valoare de 2000 de lei în obiecte legate de pasiunea celor care participă. Înscrierile se vor face chiar în ziua concursului, chiar dacă unii amatori au început să se înscrie de câteva zile. Cupa este organizată de Consiliul Local și Primăria Municipiului Câmpina. Astfel de concursuri au mai avut loc în cadru mai restrâns, mulțumită unor sponsori. Putem să ne gândim la o continuitate a concursului? Da, sigur va fi și ne gândim pe baza înscrierilor, solicitărilor de anul acesta să participe și echipe din împrejurim. Școala Centrală este spațiul optim pentru desfășurarea Cupei Municipiului Câmpina la tenis de masă. Mâine, cei mai buni jucători vor concura pentru locul întâi al primei ediții.